Salutare lume! Salutare! Și iar salutare! Numele meu este Samin Robi și rog frumos, doamnele graviduțe care sunteți, vă rog foarte frumos, nu vă bate joc de copilul născut sau încă nenăscut din burtică. Eu vă rog foarte frumos să acceptați cererea mea, adică cererea să consumați în timpul sarcinii iaurt, budincă, nu alcool. Nu! Pentru că dacă consumați alcool sau țigară, acel copil va deveni un infractor, o să aibă o minte că numai la droguri o să fugă capul. Doamnelor și doamnelor și doamnelor și domnișoarelor și curvelor, eu vă provoc și să acceptați această cerere de bunăvoie. Dacă vreți, dacă nu, fuck you mother bitch. Understand? Fuck you mother bitch. Bitch. Hai da?